Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Roblox și o să ne jucăm harta asta cu sărituri. Eu am avut odată și 100.000 de sărituri și săream de nu se mai vedea lumea în jos. Deci nu glumesc. Da? Deci, cum ziceam, astăzi o să avem un videoclip cu Roblox. Sper să vă placă, dați și voi un like dacă sunteți noi, subscribe și da, stați puțin să dau jocul. Dacă vedeți, bine, uitați cât de mult sar și acolo câte trofee am. Ați văzut cât am sărit. Și am deblocat și o hartă nouă, mă rog, una, mai multe, da. Și acum e vremea să mai deblochez una, că am multe trofee. Deci asta e lumea normală. Să puțin. Așa că am mers pe... Asta e lumea... Nu știu ce nume e asta. Uite, luna. Da? Asta e o altă lume. Da, uite, am aterizat pe lună. Da? Și o să mai vă arăt lumile care o să le deblochez sau le-am deblocat. Uite, de exemplu, stai că iar m-am dus pe acolo. Așa. Deci, asta am deblocat-o, da? Asta e din altă lume. Da? Uitați-vă, da? Și să sar până acolo sus. Acum nu știu când mai cobor eu de aici. Și acolo vedeți câte sărituri am eu. Acolo lângă trofee e numărul de sărituri. Și cu câte sărituri din alea ai, cu atâta sar mai mult. Adică, stai să vă spun. Acolo aveți sărituri, da? E un număr care crește. Și nu faci nimic ca să crească, doar aștepți. Da? Și am intrat într-o nouă lume, asta de gheață. Da? Și acolo sărituri, oricum, da, v-am spus, nu trebuie să faci nimic, doar să aștepți că ți se încarcă acolo și cu câte sărituri din alea să arată acolo, cu cât mai multe ai de sărituri ai acolo, cu atâta sar mai mult. Uitați, e o lume roz. Uite asta. Da? Și scuzați dacă o să vină mama să mă întrebe chestii sau să vadă ce fac sau așa mai departe, că au mai fost în videoclipuri și nu le-am refăcut, că milene. Uite, de exemplu, asta nu am deblocată și nu pot să deblochez acum, că uite câte... Trebuie 160 de trofee și eu am... Stai să văd. Eu am... Câte trofee? 104 am eu. Da, deci, da, nu ajunge. Atâtea trofee am eu, deci... Da, hai să mergem înapoi pe lumea normală. Așa. Și să mergem să mai facem noi niște trofee. Așa. Bag eu aici și să sar. Gata, uite, ne ajung la final dintr-o săritură. Uite aici, la 4 trofee. Uite, acum am bani. Trofee, pardon, de lumea aia. Cred. Adică ar trebui. Da, n-am. Da. Uite, deja mi s-au făcut sărituri. Uite, deja am 2000 și ceva. Că mi se fac repede, că am trofee multe. Uite aici. Iar... Mamă, și m-a dus. Da, m-a dus, frate.
Stați așa puțin. Scuzați dacă o să pun mâna pe cameră, dar asta e, că eu de acolo merg și atunci probabil că o să pun mâna pe cameră, dar bine, nu contează să mă vedeți voi pe mine, contează să vedeți. Dar dacă e, stai că închid facecam-ul. Perfect. Da, stați puțin să mă arunc în vid. Dar nu merge. Aparent trebuie să sar eu de acolo. Uite, stai că uite, acum am sărit mai mult de aia. Uite, am 8000 și ceva. Da? Uite, acum am 9000 și ceva. Și... Hai de cap. Bă, da, m-am dus. Și aici îți dă un singur trofeu, dar asta e. Bună decât niciunul. Acum iar să fac sărituri. Gata, stai că am 1000 și ceva acum. Acum am 2000 și ceva. Și 2 sărituri. Și stați puțin. Așa, gata, am ajuns. 4 trofee, iar... Dar știți ce am încercat mie și mi-a reușit? Să sar așa, mă duc în față și să sar, să vedeți pe ce sar acum, pe ce aterizez, pardon. Ați văzut? Poate că ați încercat și voi, dacă v-ați mai jucat harta asta, probabil că ați încercat. Bine, dar eu am încercat și m-a ieșit. Da? Am încercat și m-a ieșit. Deci e bine să... Hai să... Apoi și eu facecam-ul. V-ați văzut? Am sărit. Și când am picat aici, direct la nivelul 4. La asta. Da, lasă că e bine, că ajung mai repede. Stai să nu uit eu facecam-ul ăsta, mă. Că tot pun mâna pe cameră. Stai că nu știu unde să-l mut. Dar nu facecam-ul e de vină, stai că-s prost. Hai să continuăm aventura noastră. Hai să închid facecam-ul din nou. Așa și nu mai deschid. De 3 trofee aici. Deci, mă stai să văd dacă am bani de lumea aia. Da. Bă, dar tot bani zic. Stați puțin că mă sună cineva. Bă, din păcate trebuie să închid puțin. Și revin eu mâine cu un alt episod și nu uitați de un like și de un subscribe. Da, pa, pa!